Bună ziua, dragii mei! Când vine vorba de tofu, unora le place foarte mult și mai e și categoria celor care încă nu l-au încercat sau nu l-au încercat în forma potrivită. De aceea, astăzi vă arăt o rețetă grozavă la care putem folosi tofu. Dacă sunteți noi pe canal, eu sunt Iuliana, vă doresc bun venit, sper să vă placă rețetele mele, să vă abonați la canal și să rămâneți alături de pasionații rețetelor simple pentru familie și prieteni. Facem astăzi împreună tacos cu tofu crocant. O gustare sau un prânz sau o cină numai bună pentru familia reunită în jurul mesei sau pentru prietenii veniți în vizită. E o rețetă vegană sau de post, luați-o cum vreți, dar e foarte ușor de făcut și e absolut delicioasă. Ingredientele le aveți chiar acum pe ecran și le las de asemenea și în descrierea videoclipului. Rețeta o găsiți și pe blog cu toate detaliile necesare. Probabil că sunt mai multe mărci de tofu pe piață, dar eu întotdeauna l-am cumpărat pe acesta de la Inedit. Sunt mai multe variante. Eu îl prefer pe acesta afumat sau pe cel cu chimen. Rețeta se poate face însă cu orice tip de tofu găsiți sau aveți în casă. Tofu vine așa într-o cutiuță în saramură, care trebuie scursă, iar pentru rețeta de astăzi tofu trebuie să fie pe cât posibil uscat. Deci l-am pus într-o sită și îl ajut un pic să elimine excesul de saramură. Și îl las în sita asta să se mai scurgă și de bunăvoie, cât timp eu mă ocup de marinada prin care îl vom tăvăli ca să-l aromatizăm. Pentru mai multe arome pregătesc acum un sos sau o marinadă cu mult usturoi, chimen măcinat, piper, sos de soia și puțin ulei de măsline. Nu ne trebuie foarte multă marinadă, pentru că nu vrem cumva să aducem umiditate în plus peste cuburile de tofu. Deci doar cât să îmbrace cuburile de tofu. O pastă trebuie să ne rezulte. Bun, am luat tofu și îl mai usuc un pic între șervete de hârtie. Îl presez ca să elimine excesul de saramură. L-am tăiat cuburi potrivite ca mărime, cam de 1,5 cm și jumătate, 2 pe 2, și le tăvălesc prin sosul pregătit mai devreme. Va rezulta o minunăție, pentru că tofu este deja afumat și are gust bun. L-am mai tăvălit și prin marinada asta cu atâtea arome, iar acum îl prăjim în tigaie în foarte puțin ulei. Deci tigaia trebuie să fie încinsă și puneți pe fundul ei un fir de ulei de măsline. Trebuie să avem puțină răbdare și să întoarcem cuburile de tofu să se rumenească pe toate părțile. În acest fel ele devin crocante și absolut delicioase. După ce s-au rumenit, le scoatem pe un prosop de hârtie care să absoarbă eventual excesul de ulei, dacă a mai rămas. Vom servi tacosul cu multă salată, așa că ne trebuie un dressing pentru salată. Am pus aici ulei de măsline, sos de soia și suc de lămâie, toate după gust. Le-am agitat puțin ca să emulsioneze. Eu am folosit o salată mexicană cumpărată la pungă, peste care am mai pus ardei gras, porumb din conservă, roșii, ceapă verde tăiată mărunt, dressingul, amestecăm și asta e tot, lăsăm puțin să se îmbine aromele.
În acest timp, noi nu stăm degeaba, ci ne apucăm să încălzim foile de tacos. Eu prefer foile de tacos cu mălai, puteți folosi și din cele cu făină. Foile de tacos, dacă le lăsați mai mult pe grill, devin așa uscate, da, și mai tari. Dacă le lăsați mai puțin, ele rămân ceva mai flexibile. E alegerea voastră, cele mai tari sunt mai crocante, dacă le preferați așa, le lăsați un pic mai mult pe grătar. Și acum nu ne rămâne decât să umplem tacosul cu salată și cu cuburi de tofu crocant. Vă asigur că gustarea aceasta va fi pe gustul întregii familii, chiar dacă nu țineți post și chiar dacă nu sunteți vegani. Până la rețeta viitoare, eu vă spun la revedere!